Scuzați. Bine, el e un pic mai mare dacă le fac pe amândouă, dar... Vedeți? Are sclipici. Măcar se vede cât de cât sclipiciul. Și apropo, vedeți că pe camera este atât de luminos, așa? Păi nu e din cauza antrenii mele, e că așa este, chiar așa este, foarte... Bine, e un pic mai închis acolo, dar pe camera se vede cât de drăguț. Mă rog, poți să-i faci și așa, nu cred că se vede. Nu, da, cade. Mă rog, o să le amestec pe amândouă părți. O să doreze puțin. Stați acolo. Așa, gata. Am revenit, cum se mai zice. E foarte șmecher să rămân acesta, dar e păcat că trebuie să mă închid videoclipul. Să nu mișcăm bateria. Așa, și vă rog să dați un like dacă v-a plăcut sau să vă abonați. Pa!